Este ora 12 și 18 minute la RFI. Suntem în 18 martie. Este o zi mare pentru că mulți ascultători de-ai noștri, dar și din ascultătorii care intră des pe internet, pe site-ul nostru, așteptau cu nerăbdare această zi, în speranța că vor câștiga un iPhone 4 pus la bătaie în concursul Mobilizează-te. Câteva săptămâni deja, sarcina ascultătorilor noștri a fost să comenteze știrile și reportajele de pe site-ul www.rfi.ro. Am totalizat 7913 comentarii și astăzi nu rămâne decât să dăm iPhone-ul 4. Alături de mine în studio colegul Cristi Popescu, care se ocupă... Bună dimineața, bună ziua, da, deja, care se ocupă de toată gestiunea tehnică a acestui concurs, care a numărat cu mult stoicism cele 7913 glumesc comentarii, dar avem și o surpriză. Bună ziua, una din ascultătoarele noastre, dar și participantă la acest concurs, Loredana Matei, veniți din Bârlad, este adevărat? Din Bârlad, am poposit și în București, cred că poposesc definitiv. Serios? Voi rămâne aici, da. Ce vă aduce în București? Serviciu. Din păcate, nu altceva. Vă place Bucureștiul? Da și nu. Iată ce da și ce nu. Ce da, că e frumos, e un oraș frumos și trăiește, și nu din cauza traficului care mănâncă zilele, sinceră să fiu. Va trebui să se obișnuiască, este adevărat. Ne ascultați de la Bârlad, dacă am înțeles bine, prin internet, pe site. Da, în fiecare dimineață ascult matinalul Magdei Prelipceanu și sunt un fan al revistei Presei Internaționale. Foarte bine, e bine să aflăm comportamentul de ascultare. Da, în fiecare dimineață, fără excepție. Iar după ce matinalul se sfârșește, din păcate nu mai pot asculta foarte mult, dar citesc tot ceea ce este pe site și de asemenea postez pe Facebook. Fac reclamă. Comentarii. Da, postez articole pe Facebook și le comentează și prietenii mei de pe Facebook. Ce v-a atras la acest concurs? iPhone-ul 4. Să fim cinstiți. Da, iPhone-ul 4. Și pe noi ne-ar fi atras. Da, este un telefon fantastic. Vă va fi util, eventual, dacă îl câștigați? Ce-ar fi să-l câștigați? Dacă l-aș câștiga, voi avea o reacție. Nu știu care, dar va fi una imprevizibilă. 7913 comentarii la acest concurs. Mobilizează-te. Haideți să spunem și cum se va extrage la sorți. Exact acest lucru vroiam să spun. Vom extrage, de fapt Loredana va extrage, avem în fața noastră câteva mici boluri de lemn. Ea va extrage câte o cifră din fiecare bol. Cifrele reprezintă miile, sutele, zecile și unitățile. În cel mai mic bol se află cifre de la 0 la 7, apoi pentru sute 0, de la 0 la 9, pentru zeci de la 0 la 9 și așa mai departe. Pentru unități ne-a rămas tot de la 0 la 9. Vom efectua în așa fel un număr care trebuie să fie cel mult 7913, după care Cristi ne va spune ce user se află la poziția respectivă. Eu vă propun să începem, pentru că timpul trece repede și cred că aveți emoții? Doar dacă voi câștiga eu. Sunteți geloasă în cazul în care nu... Foarte. Da? Bun, îmi pare... Nu pot să vă ajut, să știți. Din păcate, mă mulțumesc cu prezența aici. Numărul miilor? Numărul miilor. 3. Numărul miilor este 3. Numărul miilor este 3. Putem trece la sute, fără niciun fel de probleme. Așa, să vedem. 1. 10. Sper să fiu eu. Parcă a făcut radio de viață. 8. 318. Și ultimul, Mare sper emoții. să fiu eu. Sper să fiu eu. 0. 3180. 3180. Loredana Matei din Bârlad a efectuat tragerea la sorți a concursului Mobilizează-te, a cărui miză este un iPhone 4. Loredana Matei speră să vină să se instaleze definitiv în București. Loredana, sigur nu ai un user masculin, nu? Nu, deloc. Atunci nu ai câștigat.
Bun. Câștigătorul este Adi27. Felicitări! Adi27, îl rugăm să ne sune repede și să ne comunice prin e-mail datele lui, adică să ia legătura cu noi ca să-i spunem exact ce trebuie să facă mai departe. Nu este așa? Prin e-mail sau telefonic. Prin e-mail sau telefon. Mulțumesc, Loredana Matei, sper să nu vă destabilizeze acest concurs și să mai participați și la altele. Pot să vă întreb cu ce vă ocupați? Sunt director de vânzări în cadrul unei companii de asigurări, nu spun care că fac reclamă. Și suntem în plină campanie. Și veniți să vă instalați în București. Păi dacă veniți să vă instalați, să veniți să ne vedeți mai des. Cu siguranță o să vin mai des pe aici. Poate, cine știe, la următorul concurs voi fi eu câștigătoarea. Oricum, felicitări. Vă ținem pumnii. Câștigătorului o zi bună. O zi bună, la revedere. Mulțumesc, Loredana Matei. Este ora 12:24 la RFI.